Salutare, oameni buni! Azi ne jucăm niște Minecraft, facem o serie de survival. Am o serie de survival și ne jucăm niște Minecraft. Oameni buni, nu știu de cât să fie clipul ăsta, dar o să-l folositez. Dacă vă întrebați de pe ce filmez, de pe un telefon Redmi 14. Acum intrăm în Minecraft. Nu știu pe la ce ora ți premiera, cred că pe la două. Depinde când termin, că e până la 1, dacă termin de vreme. Da, astea sunt seriile mele de creativ. Aici mă zic că în timpul liber. Dar mă pești pe ele serii. Îmi creez o lume de Minecraft nouă. Ca să fie... Na. Dacă întrebări dacă jucăm pe hardcore, n-a să se întâmplă niciodată. Gata, intrăm în Minecraft. Am uitat să numesc cum, dar e. Facem o casă, vedem ce facem în episodul de asta. Sper să ne vină cu mă bubuie un creeper. Sau cred că îmi fac eu o mini casă, unde să doar, nu te gândita mai că soia mie. Trebuie să la pe peaceful, dar la asta așa. Hai mă, jocule. Da, dacă vă întrebați, mă joc Minecraft Beta. Fără moduri, da. Am putea să le pun, dar nu merge. O să ne apare, dar nu știu din ce cauză. O băgăm așa aici. Nu pe Minecraft Survival. Mamă, dacă nu apare, cred că fac zi eu. Bă, nu m-am spălat, bă, re. Bă, ce menezi, bre? Bă, ce lume de căcate asta, bă? Pe care bine că am un copac mare. Nu mai merge, l-am de copacul ăsta. L-am 20 de lemni. Mamă, cu și pe lemn. Bun. M-a sunat cineva, dar nu o cunosc. Partea asta cred că o șterg. Da, sigur șterg partea aia. Nu e amuzant când te sună cineva.
Am deja aproape 20. De fapt 30, cred. 22 de lemne. Și 20 de băcăi, 23. Aleu, aleu. Așa nu cred că se spawnează dacă. Că dar nu văd niciun mod, bă. Da, dar nu se vede niciun mod. E ca să apară. Eu fac pe zi. Păi cum nu era? 30? Vede cum mă enervează. Gata, vom 30 de lemne. În live nu pot să fac gândă pe... Bag picioarele. În live, ce? În live, stai să ne știi mâncare. Mulă! Hai, mulă! Hai pe vacul lui foi. Stai, mulă! Oh, vacă, oh! O fac vacă. O mă, mori. De ce nu faci uniformea mea? Îmi fac și eu, mă, păi. Bă, unii pe lângă, nu. Vreau să... Cool! Ia că mai de ea cum să menează. Crafting tape. Stai, ce prost sunt. Stai. Acum merg. Am luat niște torturi pe care nu mai e. Hai, du-mă, care nu sunt bine. Mă lăsat, uite! Nu da ce se întâmplă cu jocul ăsta de căcat. Nu știu unde e limita. Mă las.
tare. Ce se întâmplă, mă? Bă, pe aia, rămâne, să-ți dau. Fui, rămâne, să-ți dau, mă, fui. Nu mă arși, nu mă arși. Data cadea, nu mă... Bă, am făcut canale de prost. Am făcut 2 LP. Tot m-au făcut cum am. Deja am ton. Și că sunt pregătit. Vă trezesc de asta. Nu atât. Zombie. Prost. Fugi. Fugi în mătă. Bum. Nu. Nu atât. Marci. Nu atât. Marci. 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 Mama. Nu m-am. Hai te-mi. Da, perfect. Gata, nu mai vine nimeni la mine acum. Cam prost. Deocamdată am 3 unelte de stone. Bun, să facă casa nouă. Da.
Da, unii să mai dau să-l tătaia în altă parte. Dacă tu... Ce te zice? Păi, dar în fiecare zi că dacă unii vrei să-ți dau în altă parte. Unde vrei să-i dau în altă parte? La desene. Acolo, unde e? România TV este. Știri. Și tu-i dai la știri, la... Are voi? Ba da, la sport, da. Da, parcă e distractiv sporul. E de știri. Ha, ha, ha. Teleshopping acolo. Canal de știri. Era aici cu tot. Igla ăla. Da, da. Păi să ai știri. Sunt... La creștură. Era urechi. Am zis că știri, am zis. Du-te și zi mama că știri. Mamai. Hai să... Ceva ce nu înțelegi. Șoferul circula cu mare viteză. Este vorba despre un cetățean ucrainean care nu avea permis și în plus era și băut. În urma accidentului a fost singurul rănit. Să vedem ce evenimente interesante ne-au pregătit artiștii.